Sogea. Aici e monumentaș. Cu Maica Domnului. Lăsa mașina ca în departe, poate remontăria pe aici. Ăștia sunt munții Garganici. Aici suntem 400 de metri înălțime la nivelul de mare. Asta nu știu ce naiba a fost. O colibă. Aici nu mai avem mult, ajungem aproape de orașelul meu. Dacă o fi, poate îi mai filma și de acolo. Uite, se vede un pic strada. După cum se vede, e tot piatră, plin de piatră peste tot. Să mai filmăm un pic de piatră. Acolo se vede o casă abandonată. Sunt multe case de astea vechi abandonate pe aici. Nu știu unde mai cresc copacii ăștia în piatra asta.